Salutare tuturor! Bine v-am regăsit la City Guide. Eu sunt Oana și vă aduc cele mai bune recomandări pentru o seară în oraș. De la ora 19, un teatru vă așteaptă într-un cadru magic pentru un moment special al Mariei Răducanu, relansarea albumului de suflet Pure Music, un material cu muzică pură de jazz realizat împreună cu Krister Johnson. Maria Răducanu este una dintre cele mai apreciate voci ale jazzului românesc. Timbrul cald și ingeniozitatea improvizațiilor au făcut-o cunoscută și apreciată în întreaga lume. Chitaristul și compozitorul suedez Krister Johnson se bucură de o notorietate aparte în rândul publicului de gen. Harul interpretativ și creativitatea l-au propulsat în elita creatorilor de jazz și muzică improvizată. La Sala Palatului de la ora 19:30 are loc British Legends, eveniment ce reunește hituri care au jucat un rol important în muzica britanică. Trupele care vor urca pe rând pe scenă susținând recitaluri de aproximativ 40 de minute fiecare sunt Mango Jerry, The Trogs, The Animals și The Yardbirds. Publicul va avea astfel ocazia unică de a întâlni și a se bucura de figurile legendare ale unor trupe care au scris istorie în muzică. In the Summertime, Wild Thing, The House of the Rising Sun, A Heartful of Soul sunt doar câteva exemple din cea mai pură și autentică muzică britanică ce vor transforma seara într-una legendară. Centrul de Creație, Artă și Tradiție al municipiului București prezintă la Sala Teatrelii de la ora 20 concertul acustic Gringo de România al lui A.G. Weinberger. Aceasta este incontestabil cea mai puternică și mai complexă personalitate a bluesului din România, singurul chitarist român de blues selectat pentru nominalizare la 7 categorii ale premiilor Grammy în 2006, fiind supranumit The Transylvanian Guitar Man. Acestea au fost recomandările City Guide pentru astăzi. Urmăriți TV Guide în continuare pentru alte informații și recomandări. Sunt Oana și vă doresc o zi frumoasă!